Bună, bine te-am găsit la un nou clip Începe cu tine. Astăzi o să vorbim despre un obicei care s-ar putea să schimbe viața sau cel puțin să te facă să devii mai organizat, mai disciplinat, mai calm și, de ce nu, să-ți creezi mai mult timp pentru tine. Astăzi o să vorbim despre obiceiul de a-ți face patul în fiecare dimineață. Dacă ești în cazul meu, când eram mică să-mi fac patul era obligatoriu, era aproape o pedeapsă. Dar știu clar că nu puteam să plec de acasă fără să-mi fac patul. Că era weekend sau în timpul săptămânii când mergeam la școală, obligatoriu trebuia să-mi fac patul. Nu mi-am dat seama de ce important poate să-ți faci patul în fiecare dimineață, însă există studii care arată că este unul din obiceiurile făcute de oamenii de succes și care îți poate schimba complet ziua. Apoi am ajuns la facultate și am intrat oarecum în categoria oamenilor ocupați. Pentru că nu aveam timp să fac patul sau nu era neapărat o prioritate, însă eram cu mai multe persoane în cameră. Și asta înseamnă că ori ele primeau vizite sau eram eu cea care primeam vizite și implicit era necesar să-mi fac patul. A devenit un obicei pe timpul facultății. Am trecut la master și atunci eram singură în cameră. Și dacă nu primeam vizite, bineînțeles că plecam la facultate fără să-mi fac patul și ajungeam acasă cu patul nefăcut, dezordine și nu era chiar un sentiment foarte plăcut. Acum mi-am creat obiceiul de a face patul în fiecare dimineață, datorită unui video pe care l-am văzut și de care o să-ți vorbesc la finalul clipului, care m-a convins că este un obicei care poate derula o suită de alte obiceiuri sănătoase. O să vedem mai departe ce efecte poate să aibă acest mic obicei, făcutul patului, asupra vieții tale și asupra zilei tale în principal. Pentru că îți poate schimba ziua, se poate face mult mai fericită, mult mai senină. Iată de ce. Pentru că ai un sentiment de împlinire. Este un lucru mic pe care îl faci în fiecare dimineață și îți oferă instantaneu un sentiment de succes și sentimentul că controlezi un anumit lucru. Ești în controlul vieții tale, ești capabil să-ți faci patul dimineața și nimic nu te poate împiedica. Nu bate vântul în cameră, nu sunt factori externi care ar putea spune astăzi nu pot să-mi fac patul. Nu, este ceva ce poți controla și o să ai un sentiment de satisfacție. Și astfel o să fii mult mai motivat pe parcursul zilei să faci alte sarcini asemănătoare pe care o să le creezi în mod automat. În cartea Puterea obiceiului, autorul Charles Duhigg, dacă pronunț bine, spunea că făcutul patului în fiecare dimineață este corelat cu o productivitate mai bună și cu abilități mai bune de gestionare a banilor. Autorul numește un obicei de piatră care îți provoacă crearea unui comportament corect. Un comportament corect în ideea în care ești capabil să faci lucruri care țin de tine și care o să creeze o rutină de-a lungul zilei și astfel o să poți să faci alte mici sarcini care eventual o să-ți ia 2-3 minute, pentru că făcutul patului, în funcție de ce pat ai și cât de organizat ești, îl faci între 2 și 5 minute maxim. Nu este necesar să faci un pat ca la hotel. Însă este bine să ai plapuma aranjată, pernele puse frumos la locul lor și așa mai departe. Mai mult de atât,
în momentul în care îți faci patul, îți creezi timp pentru tine. Pentru că de multe ori o să fie nevoie să te trezești cu câteva minute mai devreme. Și asta înseamnă că îți creezi obiceiul de a te trezi mai devreme și de a crea timp pentru tine. Și astfel o să îți faci patul timp de o săptămână, de exemplu, și apoi o să vrei să te trezești mai devreme ca să poți să faci o sesiune de întinderi musculare sau să faci yoga sau să pregătești micul dejun pentru tine sau pentru familie. Și astfel o să creezi un timp prețios pentru tine. Este momentul zilei în care ești liniștit, pentru că te trezești înaintea celorlalți, în casă este liniște și poți să profiți de un moment de respiro pentru sarcine care sunt importante pentru tine. Poți să citești mici lucruri care te pasionează și pe care poate nu ai timp să le faci în timpul serii. Mai mult de atât, o să ai o stare pozitivă când o să te duci la culcare. Toți avem zile stresante și foarte agitate și ajungem nervoși acasă. Și când o să te pui în pat, o să găsești camera în aceeași mizerie în care ai lăsat-o. O să găsești patul nefăcut, haine aruncate peste tot și așa mai departe. Și atunci o să fii complet, nu neapărat deprimat, dar o să ai o senzație de nu-mi place viața mea și așa mai departe, în aceeași dezordine în care ai lăsat-o. Și nu o să te motiveze, nu o să dormi bine, nu o să te motiveze pentru ziua următoare ca să o iei de la capăt. Dacă îți aduce aminte sentimentul pe care îl ai când ajungi într-o cameră de hotel, când totul este aranjat, când totul este alb, e curat, miroase frumos. Același lucru poți să-l faci și la tine acasă și este un simplu obicei de a-ți face patul dimineața. Și o să ai mai multă încredere pentru ziua de mâine, când, deși ai avut o zi destul de aiurea, o să ajungi acasă și o să fie micul tău loc de relaxare. Un simplu obicei care nu ți ia foarte mult timp, îți ia 2-3 minute. O să ajungă să fie o răsplată pentru fiecare seară. Într-un spațiu ordonat o să ai mai puțin stres, o să fii mai calm, o să poți să citești, să faci meditația, o să te ajute să gândești mai clar atunci când o să devină o rutină. Pentru că în momentul în care ne creăm o rutină, un obicei pe care îl facem intenționat până în momentul în care nici nu mai gândim, creierul nostru o să aibă un nivel de concentrare mai ridicat. Mai scăzut. O să aibă un nivel de concentrare mai scăzut. Și atunci totul devine automat. Când faci patul, nu o să ai nevoie să te concentrezi cum să pui pernele. Este ceva ce faci fără să gândești. Și o să devină asemenea făcutului dușului. O să fie totul automat și o să ai idei bune. Când faci ceva la care nu te mai concentrezi, îți vin destul de multe idei. Mi se întâmplă să am idei pentru articole, mi se întâmplă să mă gândesc în timp ce fac duș la cum îmi pot organiza ziua de mâine sau mă gândesc la ce mi s-a întâmplat astăzi, ce am făcut bine, ce am făcut rău și cum pot să evit asta pe viitor. Am mai spus și la începutul clipului,
faptul de a-ți face patul o să te ajute să-ți creezi alte obiceiuri bune. Când o să vezi ce senzație de satisfacție îți aduce simplu fapt de a face patul, o să vrei să faci mai mult. Asta înseamnă că o să vrei să aduni acele haine care stau împrăștiate pe fotoliu sau pe scaun. Cred că toți avem un obicei oarecum nesănătos de a ne arunca hainele peste tot și de a nu le mai strânge. Asta este mai rău. Și atunci o să vrei să strângi hainele, să le aranjezi în dulap, o să vrei să dai praful, să ștergi praful, o să vrei să ștergi geamurile și așa mai departe. O să vrei să-ți faci curățenie în toată camera și mai departe o să ajungi să faci curat în toată casa. Dacă ai timp în acea zi, dacă nu, o să devină ceva prioritar. Mi s-a întâmplat și este un sentiment foarte plăcut de satisfacție când se derulează toate în continuu, nu simți presiunea aceea mentală de a spune iar trebuie să fac curat în casă sau iar trebuie să-mi fac patul. Nu, o să fie ceva destul de plăcut, o să spui muzică și o să fie toate, o să meargă destul de natural. Discursul de care spuneam la începutul clipului este un discurs ținut de un amiral la absolvirea studenților din Texas. Acesta era când a fost în armată, el nu înțelegea de ce superiorii lui îl puneau să facă patul în fiecare dimineață și verifica oarecum la sânge ca totul să fie perfect. A înțeles? Abia mai târziu a înțeles cât de important este acest mic obicei și a ținut să-l împărtășească cu absolvenții universității din Texas. Și el spunea că după ce ai realizat o primă sarcină în curs, aceea de a-ți face patul, o să-ți dea un sentiment de mândrie și o să te încurajeze să faci altă sarcină și apoi încă una și încă una. Până la sfârșitul zilei o să ai nenumărate sarcini finalizate. Și în plus de asta, efectuarea patului o să-ți dea un sentiment de împlinire și de conștientizare a faptului că lucrurile mici contează în viață. Spunea el că dacă nu ești capabil să faci lucruri mici într-un mod corect, nu o să fii niciodată capabil să realizezi ceva grandios. Asta este un lucru destul de adevărat. Și este un detaliu asupra căruia nu-i dăm importanță, pentru că lucrurile mici le facem de multe ori, le facem de mântuială, cum se spune, și în același sens niciodată nu o să poți face un lucru mare dacă nu ții cont de detalii. Și ce spunea el mai departe, ca să finalizez, este că dacă ai avut o zi mizerabilă, o să ajungi acasă unde o să ai patul făcut și o să-ți dea încredere că mâine o să fie o zi mai bună. Obiceiul de a-ți face patul este încadrat și în rutina lui Tim Ferriss. Tim Ferriss este un autor de succes al cărții Săptămâna de 4 zile și uneltele tribului. O să caut exact numele cărții și o să pun referințele în descriere. Și spunea că este un lucru pe care l-a învățat de la un călugăr și care practic i-a schimbat complet ziua și este foarte încântat
că ai implementat acest obicei în rutina lui matinală. Spune-mi dacă subiectul ți-a plăcut, dacă tu îți faci patul, dacă o să încerci să-l faci de astăzi înainte, timp de o săptămână, două, să vezi ce efecte poate să aibă asupra zilei tale. Aștept comentariile și îți mulțumesc că m-ai urmărit. Până data viitoare, nu uita, începe cu tine.